Mai este RD-ul ăla. Hashtag-ul acolo. Da. Vă întreb ce te vezi că dacă dau în stație și te strânge, te strânge în Corea la mine. Te-am lăsat să intri în față, dar ție nu te rușine să te pășești coloana, cum stăm noi la rând, și ai și tu. Colegii care ați mai fost la tot de la Gohora, spuneți mie pe unde e? Uite aici, la coloana astea, pe zona verde. Colegul, deci este acolo să te drăgăjeam pe 4 vechi. Da. La o unitate de indicator, o schimbă și la gândul de corpul la UTG. Faci din dreapta, Matarela și la capul Matarela și linia face. Sau trebuie în Statele Unite la sfârșitul anilor 90. Ajunge cea mai bine. Ia, colegul, știi cumva, am spus la ta mea cine, nu mă păcălești. Tot aici, acolo, coboarele acolo, spre Bordea. Sudă sau la stare, colegul? Unde ia? Europa FM și Bio Cosmetics vă oferă acum un set cadou Bio Spa Gold pentru îngrijirea corporală. Sunați-ne la Europa FM, vă așteptăm la 0372 069599, număr cu tarif normal. Acum mă duc la Târgoviște numai, deci pe mâine trebuie să fiu acolo. Da, mâine. Zi, tati. Cum? Dă Volvo-i, tată, dar e albastru. Yeah, I'm on.